Frumos și mai vărsător, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Astăzi vom face etalarea pentru luna iulie, etalare despre iubire și despre bănuți. Și bineînțeles că, așa cum v-ați obișnuit, începem cu vărsătorii care au deja o relație, să vedem care este dinamica emoțională în luna iulie pentru voi. Hai să vedem, avem așa un pic de agitație aici pentru cei care au o relație, să vedem la cum arată atmosfera. Da. Ce căldură, nu mai pot. 3 de bâte avem. 4 de bâte, foarte frumos. Îmi place când ies secvențe de cărți așa, una după alta, din aceeași suită. Și 5 de monede, wow, ok. Avem rege de monede la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, atmosfera sau energia în luna iulie este una de seriozitate, de maturitate, de comoditate, poate fi, da, siguranță. Există o certă zonă de siguranță în această relație sau este o relație care se bazează pe acest gen de energie în care de confort, să zicem. Ne simțim bine împreună, suntem ok. 3 de bâte este cartea vizionarului sau este cartea viziunii de viitor, planuri de viitor, unde ne dorim să ajungem, ce ne dorim pentru relația noastră, poate discuții, bâtele pot însemna comunicare mai multă. În această perioadă, 3-4 de bâte ne poate vorbi despre faptul că intenția ambilor parteneri este ca pe viitor să fie mult mai multă armonie, mult mai multă voie bună, mult mai multă, nu știu, veselie, fericire și așa mai departe. Planurile sunt unele pozitive, dar aș spune că aici ne împiedicăm de ceva. Ori unul dintre voi trăiește cu frică, ori există o certă răceală între voi sau va exista în această perioadă, ori este frică, atenție, frică de abandon. Adică aici ca și cum avem o viziune împreună, viziunea comună este de construcție, este de aici de a ne logodi, atenție, poate fi și asta, 4 de bâte poate fi cartea logodnei, în care să zicem, păi dacă nu suntem căsătoriți sau așa, dar trăim în aceeași casă de ceva timp, ne hotărâm să oficializăm aici, nu neapărat să ne ducem să scoatem actele la primărie, dar cel puțin să facem oficial cu inel pe deget și așa, pentru că aici există o certă frică, cineva, unul dintre cei doi are frică că, vezi, Doamne, nu o să ajungă aici unde plănuiesc ei pe viitor. Asta pentru cei care nu sunt căsătoriți, da? Pentru cei care sunteți căsătoriți deja și aveți o stabilitate și cu tot, cu pirostrii, cu copii, cu cățel și porcel, aici vedem o certă răceală, poate fi 5 de monede, poate există anumite momente când în relația voastră există o certă distanțare din partea unuia dintre voi sau o certă singurătate, te simți singur, chiar dacă ești în compania celuilalt, te simți singur. Sau, mă rog, unul dintre voi se simte singur. Aici este imaginea asta. Planurile de viitor există sau se vor face în această perioadă, planuri de a introduce mult mai multă energie pozitivă, armonie și așa mai departe, dar există și o certă durere, tristețe, răceală, frică. Cam asta este energia 5-ului de monede. Nu cred că este neîncredere că o să se ajungă aici, dar e o certă goliciune emoțională. Nu știu ce se întâmplă, nu văd niciun indiciu aici care să-mi arate faptul că s-a întâmplat ceva. Nu văd nimic care să îmi atragă atenția.
Poate că aici faptul că veți încerca, de ce nu, să vorbiți mai mult despre hai să schimbăm anumite lucruri pentru că să fim mai optimiști, să fim mai încrezători, să fim mai, nu știu, viziunea să fie una mai comună, mai pozitivă, ca să depășim acest moment de răceală și goriciune. Asta este, aș spune, ideea. Ori amândoi vă simțiți apăsați de ceva, ori unul dintre voi doi. Dar aici e ca și cum ok. Regele de monede poate fi o atitudine atenție, o atitudine de lene pe negativ, da? De comoditate. De a zice, las că e bine și așa, merge și așa, nu știu, chestii de genul. Suntem bine, Doamne, nu avem nimic, dar de fapt avem ceva. De aia zic, încercați să discutați mai mult și să fiți să puneți punctul pe I, să vedeți de ce există această energie între voi doi sau în relația voastră. De ce există frică, de ce există detașare, ce s-a întâmplat, discutați cu adevărat despre ce s-a întâmplat, dacă s-a întâmplat ceva, căutați motivul real pentru care există acolo frica aia sau nu știu ce să zic, interesantă imagine pentru voi. Hai să vedem vărsătorii singuri, cam ce se arată pe la voi, dragii mei. Când zicem singuri, vorbim despre cei care nu sunt oficial în ochii lumii, să zicem așa, într-o relație tradițională, da? Nu că nu ați avea pe cineva, dar pur și simplu poate că tu stai la tine, celălalt stă la el acasă și nu este acel nucleu de relație oficială, da? Avem temperanța, avem rege de cupe și avem marea preoteasă. Foarte interesant, îmi seamănă foarte mult cu, cred că la vărsător am văzut, pardon, la săgetător am văzut o combinație de genul ăsta. La capătul cărților avem un 9 de cupe, aici avem o certă energie a celor singuri, energie de încredere în ei înșiși, de autostimă bună, o energie extrem de, a spun, matură din punct de vedere emoțional, încredere foarte mare în tine însuți, avem și împăratul aici. Deci aici e o imagine a celor singuri care se simt bine în această perioadă, în această lună. Vorbim despre echilibru, vorbim despre înțelepciune, vorbim despre învățare. Vărsătorii singuri au învățat multe în această viață și sunt mult mai echilibrați din punct de vedere emoțional. Dacă există cineva în viața voastră, sunteți extrem de liniștiți în prezența acestei persoane. Vă simțiți nu neapărat ca acasă, dar vă simțiți foarte bine. Echilibrul este foarte mare, echilibrul emoțiilor, da? Deci ești foarte liniștit lângă această persoană. Dacă nu există nimeni în viața altora dintre voi, aici apare o persoană, dragii mei, și această persoană pare că este persoana care nu m-aș duce cu gândul persoana care te echilibrează, că nu-mi place să spun atât de categoric lucrurile. Dar este o persoană care vine cu o pace, cu liniște, o inimă mare, o persoană sensibilă, o persoană
foarte implicată emoțional, poate fi o persoană spirituală, de ce nu, sau care a făcut o muncă interioară destul de profundă, aduce numai energie armonioasă această persoană. Poate fi un săgetător, un taur, un rac, scorpion, pești. O persoană care se compromite, ceea ce simte, aia spune, ceea ce își dorește, aia, da, transmite, ceea ce spune, aia face. O persoană înțeleaptă și o persoană intelectuală pare că este, dar mai mult decât atât foarte crescută din punct de vedere interior. Da? Am învățat foarte multe în această viață, pe plan emoțional. Hai să vedem finanțele. Ce se arată din punct de vedere financiar pentru vărsători în luna iulie? Rege de cupe și aici, 7 de bâte și as de spade. La capătul cărților 5 de bâte. Foarte interesant. Poate că din punct de vedere financiar există un pic de vâlvă, poate că nu știu dacă e vorba despre faptul că ești într-un conflict ori la locul de muncă, ori sunt niște neînțelegeri între tine și colegii de muncă sau între tine și un, nu știu dacă neapărat un șef. Eu aș spune mai repede că e un coleg de muncă cu care tu te înțelegeai bine și acum dintr-o dată parcă vezi niște bariere, parcă nu vă mai înțelegeți, nu știu care este misterul aici. Dar pare că se va rezolva. A fost doar așa o mică nu știu, așa, contraziceri din astea tâmpite, niște chestii ciudate. Acum, pentru a, mă rog, asta pe o parte. Pe de altă parte, se va depăși o situație din punct de vedere financiar, se va depăși, se va rezolva o situație un pic mai hai să spunem că ai tot avut frâne în ultima perioadă. Ceva nu se rezolva, ceva nu ajungea la, nu știu, la o concluzie. Ei bine, acum se rezolvă acel ceva. Orice frână și refuz sau piedică pe care ai simțit-o în ultima perioadă din punct de vedere financiar, pare că în această lună se dezleagă astrele și o să fie bine. E doar nevoie de un pic de atitudine din partea ta să te calmezi. Poate această carte, acest 5 de bâte ne arată o agitație interioară pe care tu o ai de ceva vreme pe plan financiar. Iar aici, e ca și cum se spune calm down un pic, dragă vărsător, da, că totul are o rezolvare în această viață și pare că în această perioadă vine rezolvarea. Dacă nu aveți un job, că poate există și varianta asta pentru alții dintre voi, dacă nu aveți un job, continuați, dragii mei, să aplicați CV-uri sau ce se face pe online ca să găsiți un job. Nu vă limitați aici. E ca și cum vi se spune, nu vă limitați. Puneți CV-uri oriunde vă trece prin cap, pentru că nu știi niciodată de unde sare iepurele și vei fi contactat. Na. Așa că aș spune că este foarte pozitiv ce vedem aici. Nu văd niciun fel de problemă de nerezolvat din punct de vedere financiar. Singurul lucru, te văd pe tine agitat, dar aia e. Încearcă să-ți păstrezi calmul, calm down, cum am zis aici, pentru că vei vedea cum vei trece cu bine peste acest
hop, să-l numim așa. Dacă tu ai un proiect creativ, regele de bâte poate fi imaginea unui proiect creativ. Dacă ai un proiect creativ, insist, nu te limita, comunică, pentru că pare că este un proiect care are legătură cu comunicarea, nu te limita în niciun fel. Vorbește, treci tu peste blocajele și frânele autoimpuse, pentru că 7 de bâte poate fi poziția celui care are foarte multe, nu pot să spun, de-aia pun între ghilimele tabuuri. Vărsătorii în general nu au tabuuri, însă există și vărsători care sunt foarte atenți la ce spun, să nu deranjeze, să fie totul așa cald, nu știu. Deci aici e vorba despre no limit, dă-i. Tu comunică, spune așa cum ți se spune din inimă. Nu încerca să te mai, adică nu te mai frâna. De ce să te frânezi? Da? Și să trăiești tu aici în tensiune, în dubii. Spune lucrurilor pe nume așa cum le simți. Pentru că aici e o chestie de proiect de suflet, un proiect creativ, un proiect pe care, dacă este un proiect pe online, ca și mine, stăm aici, vorbim, dacă mi-aș pune lacăt la gură și nu aș zice lucrurile așa cum le simt, nu ar fi în natura mea. Și atunci aș trăi, într-un fel sau altul, tensionată, agitată sau, nu știu, neîncrezătoare, ziceți cum vreți voi. Cam asta este imaginea care încearcă să ne arate, pe care încearcă să ne arate aceste cărți în această categorie de vărsători creativi, da. Da. Dacă ai de rezolvat acte, documente, pentru că asul de spade poate vorbi și despre asta. Acte, documente, testamente, habar n-am, chestii de genul ăsta, da? Legate de notariat, legate de instituții de stat. Poate că în principiu vei găsi anumite piedici, adică te duci la ghișeul X, îți zice du-te la ghișeul Y sau aveai programarea astăzi, dar rezultă că te duci și zice, păi nu, stați că am greșit și că trebuie să veniți mâine. Pare că sunt anumite piedici, întârzieri în privința asta, dar totul e bine când se termine cu bine. Se va termina cu bine, nu văd niciun soi de piedică pe termen lung, da? Deci nu, va fi doar așa, o certă piedică la un moment dat, te vei agita, te vei enerva, dar după aia se rezolvă, da. Cam asta este ideea. Nu mai am altceva, dragii mei. Să zicem că destul de pozitiv și de interesant, cu toate că avem aici două cărți care ne arată un pic de tensiune. Nu mai am altceva pentru voi, vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!